Salut! Bine ați revenit pe canal! Astăzi vreau să cos o rochie din material elastic. Este tiparul Jackie de la Victory Patterns. O să vă las în descriere link de unde am achiziționat tiparul. Materialul este un jersey dublu, seamănă cu Ponte Roma, este gros, potrivit pentru vremea asta răcoroasă. L-am cumpărat de la Carmen, din grupul de croitorie Țesături Mercerie Reviste Burda, îl găsiți pe Facebook. O să vă las link și cu grupul ei acolo și puteți cere acces de la ea. Am ales tiparul pentru că mi-au plăcut tare mult acele cusături de cambrare care vin de sus de la guler până jos. Îmi place că sunt atât în față cât și pe spate. Am realizat că îmi plac foarte mult cusăturile de genul acesta pentru că elimină nevoia de pense și articolul final se așează foarte bine pe corp. Am ales să cos varianta 1, cea lungă și cu mâneci, pentru că merge la fix cu materialul acesta și cu vremea rece de afară. Pentru tipul ăsta de material folosesc un ac special pentru materiale elastice. Pe cutie scrie Jersey Ballpoint. Este un ac care nu este la fel de ascuțit cum sunt cele universale sau pentru materiale non-elastice, cum ar fi bumbacul sau viscoza. Sunt ace făcute special pentru materiale elastice, să nu agațe firele. Am termocolat deja toate piesele indicate aici pe tipar pentru varianta cu mânecă lungă. O să încep asamblarea cu unirea celor două părți din față, cea centrală cu cele laterale. Trebuie să finisez marginea de jos de la înformul care vine în față și marginile exterioare de la înformul cu care se finisează partea din spate. Instrucțiunile tiparului ne indică cum să formăm butonierele cu care se încheie rochia la spate. Eu am decupat piesa din același material ca rochia, dar mă gândesc acum că este mult prea gros ca să fac butoniere din el. Am încercat să-l calc și apoi să-l îndoi și mă gândesc că o să se îngroașe mult prea mult. Așa că o să fac butonierele din bandă vie de bumbac. O să merg să o calc în două și apoi să le tai conform instrucțiunilor din tipar. Am unit fiecare set de piese care formează bucata din spate între ele și acum o să le cos de la punctul marcat pe tipar până jos. Am pus bucata de anform peste bucata din spate și acum le voi uni aici la deschizătură. Ca la orice alt anform, o să încerc să cos un tighel de aplatizare, o cusătură, pe partea cu anformul, da, bucata care vine spre interior, astfel încât să prind rezerva de coasere pe anform. Asta o să-l împiedice, teoretic, pe cât posibil,
să se ruleze spre exterior. O să folosesc cusătura numărul 3 de la mașina de cusut. Este folosită pentru materiale elastice. Am terminat de asamblat porțiunea de sus de la spate și acum urmează să o unesc cu porțiunea de jos. Următorul pas este unirea părții centrale din spate cu părțile care vin în lateral. Am terminat de asamblat ambele părți, față și spate, și acum urmează să unesc umerii. În instrucțiunile tiparului este recomandat să întărim cusătura de la umeri cu niște elastic transparent. Cred că se numește Framilon în limba română. Nu sunt sigură, dar o să verific înainte să postez videoul. Pasul următor este atașarea amformului care o să vină pe partea din față. Am întors tot amformul unit către față și acum o să-l cos aici la margine. Am terminat de făcut tighelul de aplatizare pentru amform și acum o să folosesc câteva cusături manuale ca să prind amformul de corpul rochei în câteva puncte deja existente. Înainte să cos mânecile și să unesc lateralele, am zis să fac o probă ca să mă asigur că nu trebuie să mai strâmtez de pe undeva. Acum că totul a decurs ok la proba intermediară, o să mă ocup de mâneci. O să încep cu tivul mânecilor, o să-l calc, o să-l surfilez și apoi o să atașez la umeri. Am terminat de atașat mânecile la umăr și acum urmează să unesc cusăturile laterale, de jos de la tiv până sus la mânecă. Urmează să finisez tivul la mâneci și jos de tot, folosind un ac dublu. La mâneci unde am încălcat mai devreme, o să îndoi și o să calc de la exterior. Ca să nu am foarte mult material aici, o să fac o crestătură în rezerva de coastere și o să îndoi rezervele în direcții opuse.